Gata, filmăm! Bună ziua, dragii mei! Sunt Maria Mihailă, fitoterapeut și nutriționist la Getica Holistic Life și astăzi vă voi arăta 6 legume și 6 fructe pe care trebuie să le consumăm atunci când suntem la dietă, atunci când vrem să slăbim, cu alte cuvinte. Voi începe în primul rând cu preferatele mele, afinele. Afinele sunt atât de delicioase încât acest castron în câteva minute este deja gol. Le iubesc pentru că conțin foarte puține kilocalorii. Cu alte cuvinte, puteți să le consumați în cantitate mare și totuși să vă păstrați o siluetă bună. Din categoria fructelor preferate de mine și care sunt și de sezon sunt căpșunile. Căpșunile sunt foarte bogate în bioflavonoizi. Bioflavonoizii sunt acei pigmenți care oferă culoare fructelor de pădure. Evident, și afinele conțin acești bioflavonoizi. De ce sunt ei atât de importanți? Ei ajută la fixarea vitaminelor și fructele de pădure au foarte multe vitamine, dar ne ajută și să slăbim pentru că ei accelerează metabolismul. Ok, ce mai avem aici? Avem mango. Am întâlnit persoane care adoră mango și nu știau că îl pot folosi în cantitate mare chiar și în curele de slăbire. E dulce într-adevăr, însă are un indice glicemic nu foarte ridicat pentru că el conține foarte multe fibre. De asemenea, în curele de slăbire vă recomand să folosiți grapefruitul roșu și cel galben. Ajută la accelerarea metabolismului pentru că citricele, după cum știți, conțin foarte multă vitamina C și le puteți folosi în prima parte a zilei, făcând o limonadă delicioasă. Dacă doriți să o îndulciți, fiți atenți, nu puneți zahăr, puteți să folosiți mierea pe care o avem aici. Asigurați-vă însă că aveți o miere de calitate, pentru că mierea din comerț de obicei este o miere procesată, așa că împrieteniți-vă cu un apicultor și cumpărați miere organică și extrasă la rece. Este foarte important acest aspect. Sortimentul nu este atât de relevant, calitatea ei este foarte importantă. Ok, un alt fruct pe care toată lumea îl adoră, mai ales în sezonul estiv, este pepenele. Pepenele roșu și cel galben, dar în mod special cel roșu, conține foarte multă apă, așa că ne hidratează și ne ajută să slăbim repede și eficient, adică pe termen lung. Ce contează la pepene este că atunci când îl consumați să nu îl combinați cu alte fructe, pentru că pepenele se digeră atât de repede încât dacă îl consumați împreună cu alte fructe, există riscul să fermenteze. Deci, practic, el trebuie consumat separat. Cantitatea este mai puțin relevantă atâta timp cât țineți cont de acest aspect. Mai avem un fruct și ultimul din această serie, ananasul. Ananasul este delicios. Într-adevăr, multă lume s-a plâns că nu știe să-l taie. Probabil într-un filmuleț o să vă arăt și cum se taie ananasul, astfel încât să rămână foarte curat, doar pulpa. Însă, după părerea mea, n-ar trebui să lipsească din nicio cură de slăbire, pentru că ananasul conține foarte multe enzime. Într-adevăr, este un fruct acid, trebuie să fiți atenți la cantitate, pentru că aciditatea, pH-ul, cu alte cuvinte, poate să fie uneori prea mare pentru corp. Majoritatea fructelor pe care le-am prezentat aici sunt alcaline, deci excepția este ananasul. El se poate combina și cu alte alimente, pentru că având enzime vă ajută la digestie, pe când fructele pe care le vedeți și aici, dar și în general, nu se combină cu alimente, tocmai pentru a împiedica fermentarea, procesul de fermentare. Ok, am terminat foarte rapid cu fructele. Voiam să vă spun că mai sunt niște fructe uscate pe care le puteți consuma atunci când aveți poftă de dulce. Personal le iubesc pentru că, deși sunt foarte dulci, nu conțin foarte multe kilocalorii, tocmai pentru că au fibre. Din acest motiv sunt permise în curele de slăbire. Atenție însă la fructele uscate, pentru că unele dintre ele nu conțin atât de multe fibre. De exemplu, avem aici stafidele, sunt concentrate în zaharuri, sunt bune, dar trebuie să le consumați în cantitate mică. Doar așa, dacă vă este poftă de dulce, ca să evităm toate prostioarele, cum ar fi batoane, cornuri, creme, ciocolată și alte prostioare de genul acesta.
Așa cum vă spuneam, fructele uscate conțin foarte multe kilocalorii pe 100 de grame, din acest motiv, atenție, consumați-le cu moderație. De exemplu, aceste curmale conțin 260 de kilocalorii pe 100 de grame, în comparație cu pepenele sau afinele, care conțin în jur de 30 de kilocalorii pe 100 de grame. Deci, dacă din aceste două categorii v-am spus că puteți să consumați o cantitate pe care o doriți, din curmale sau alte fructe uscate, să nu consumați decât maxim 2, 3, 4 bucăți într-o zi. Ceea ce trebuie să rețineți despre fructe este că ele nu trebuie consumate după masă, pentru că, având totuși o cantitate mare de glucide, pot fermenta. Acum, pentru că am terminat cu fructele, haideți să trecem la legume. Nici nu știu cu ce să încep, haideți să vă prezint sparanghelul. Este fenomenal pentru că el conține doar 17 kilocalorii per 100 de grame, deci cu alte cuvinte puteți să-l consumați în cantitate mare din acest punct de vedere al kilocaloriilor. Atenție, el este un aliment extrem de bogat în nutrienți, din acest motiv nu vă recomand să exagerați. Îl puteți folosi pe grill sau pur și simplu să vă faceți un orez acasă. Dacă obișnuiți să mâncați orez, atenție, consumați orez brun integral, nu orezul alb. Orezul alb are foarte multe kilocalorii și de obicei sunt kilocalorii goale care favorizează cumva procesul de îngrășare. Avem un alt aliment minune în cura de slăbire, Doblecelul, conține doar 13 kilocalorii per 100 de grame și puteți să consumați absolut cât doriți. Este ideal pe grill pentru că el este și unul dintre cele mai alcaline alimente, alcalinizează organismul și un organism alcalinizat este un organism în care metabolismul funcționează foarte bine. Gulia, nu știu dacă preferați gulia, personal eu o ador, are un gust specific, dar dacă nu vă împăcați atât de bine cu el, puteți să o condimentați. Atenție însă la cantitatea de sare, pentru că sarea favorizează retenția de apă și știm cu toții atunci când nu eliminăm suficient apa din limfă, ne simțim așa mai pufoșei. Andivele, nu știu dacă le-ați folosit până acum în salată, eu le prefer din comoditate, sinceră să fiu, pentru că nu trebuie să mai stau să spăl fiecare frunză de salată, ci pur și simplu clătesc aceste andive, le tai rondele și le pun în bolul de salată. Puteți să puneți un pic de suc de lămâie peste ele și un pic de ulei de măsline presat la rece, însă iară fiți atenți la cantitate când folosiți uleiuri. De obicei, uleiurile sunt niște alimente condensate, bogate în foarte multe kilocalorii. Din acest motiv, dacă doriți să slăbiți eficient, folosiți maxim o lingură pentru întreaga salată. Tulpinile de țelină, apio, foarte des la cabinet pacienți mi-au spus că nu știau că acest apio este de fapt țelină, sunt tulpinele de la țelină. Într-adevăr, este un tip de țelină care nu se produce la noi, de obicei vine din Italia sau Spania, însă conține foarte mult potasiu. Potasiul este mineralul care ne ajută la reglarea hidrică, pentru că el trebuie să compenseze un pic sodiu. Alimentul acesta conține și sodiu și potasiu, însă de obicei în alimentația noastră lipsește potasiul, de aceea vă recomand în curele de slăbire ori să mâncați aceste tulpini de țelină punându-le într-o salată sau să vă faceți un suc la storcător cu presare la rece. Ultimul aliment pentru slăbit este usturoiul. Cu siguranță vă mirați de ce în aceste top 6 alimente pentru slăbit am inclus și usturoiul. Ei bine, dragii mei, usturoiul nu ajută direct la slăbit, ci el ne ajută cumva indirect pentru că mărește cantitatea de bacterii bune din intestin, având prebiotice. Ce fac prebioticele în intestinul nostru? Se transformă în bacterii bune care ne ajută la digestie. Deci, dacă vreți să aveți o digestie bună și să scăpați de acea burtică de care cu toții ne băităm, consumați usturoi, însă atenție celor care au deficit de bilă. Usturoiul este un pic greu de digerat, nu renunțați însă la el, pentru că usturoiul crud face miracole, credeți-mă, face miracole, însă consumați-l în cantitate mai mică. În final, haideți să vă spun un secret. Dacă totuși vă este foame cu aceste alimente care, să recunoaștem, nu conțin atât de multe kilocalorii, aveți la îndemână oleaginoasele. Sunt practic toate nucile, arahidele, semințele din care se poate obține ulei.
Atenție însă, ele sunt alimente bogate caloric și nu trebuie să consumați cantitate foarte mare. Cantitatea ideală pentru fiecare vă stabiliți fiecare, pentru că este în funcție de podul palmei. Dacă avem podul palmei mai mare, înseamnă că avem voie și avem nevoie de o cantitate mai mare de oleaginoase. Dacă avem podul palmei mai mic, înseamnă că avem nevoie de o cantitate mai mică și atunci orice cantitate excesivă, evident, se va depune. Haideți să vi le arăt. Aici avem 3 tipuri de oleaginoase. Preferatele mele sunt nucile de macadamia. Aceste nuci sunt foarte bogate în omega-3. Omega-3 ajută foarte mult la creier. Creierul este cel mai gras organ și avem nevoie de foarte mult omega-3 astfel încât să avem o minte sănătoasă până la adânci bătrâneți. Următoarele sunt nucile braziliene, sunt foarte bune la gust, așa că nu vă lăsați tentați să mâncați multe pentru că ele conțin extrem de mult seleniu. Seleniu este un micromineral extrem de important pentru organism, însă în cantitate mare poate avea efecte adverse. Avem alunele de pădure, nu recomand alunele americane, o să vorbim într-un alt filmuleț despre acest subiect, însă vă recomand alunele de pădure, sunt de la noi de aici din România, sunt foarte bune pentru noi, așa că puteți să le consumați fără nicio problemă. Ce vă recomand atunci când vă este foame și doriți să slăbiți este nuca de cocos. Chiar dacă o să vă chinuiți un pic să o scoateți din această carapace, credeți-mă că merită pentru că este sățioasă și nu îngrașă. Deci, deși este un aliment gras, nuca de cocos nu îngrașă, pentru că, așa cum v-am spus anterior, ea conține acele fibre. Dar stați să vă spun, așa ca o mică paranteză, de ce fibrele ne ajută la slăbit. Ele ajută la digestie, practic atunci când organismul digeră alimentele, fac ca ele să treacă mai repede prin acest proces de digestie, adică se duc cumva mai repede prin tractul digestiv. Și, nu în ultimul rând, vedetele oleaginoaselor sunt semințele de cânepă. Semințele de cânepă sunt alimente cu rol de medicament. De ce numim semințele de cânepă superalimente? Pentru că ele sunt extrem de bogate în aminoacizi. Conțin toți aminoacizii necesari organismului nostru. Dragii mei, este foarte important să nu uitați ca toate aceste oleaginoase să fie crude și nesărate. Oleaginoasele, dacă sunt prăjite și sărate, nu mai au proprietăți benefice pentru organism. De asemenea, fiți atenți ca ele să nu râncezească. Având grăsimi bune, pot râncezi foarte repede și practic se pot strica. Deci, trebuie să fie proaspete și trebuie să le depozitați într-un loc răcoros și întunecos, ideal. Nu uitați, dacă vă plac filmulețele noastre, vă rugăm să dați like și subscribe paginii Getica Holistic Life și vă așteptăm cu comentarii și feedback pe paginile noastre, Instagram, Facebook și, de ce nu, chiar și pe site getica.info. Vă mulțumesc!